Hai să vedem cât ia și cu a patra în limitare. Ia să vedem. Și salutare, salutare vlog! De unde credeți că am fost astăzi? Vă las puțin acolo 3 secunde să ghiciți. 1, 2, 3. Ei bine, cei care ați ghicit, bravo vouă. Cei care n-ați ghicit, am fost să schimb uleiul, să fac mentenanța după 1000 de kilometri. În sfârșit am motocicleta de pe 11 aprilie, azi este 30, deci 19 zile. Am motocicleta de 19 zile, vedeți aici, aproape 1000 de kilometri. Ia să filmăm și la 1000 de. I-am schimbat la 950. N-are nimic, tot aia, că e 1000, că e 950, tot aia e. Asta va fi un vlog despre cum s-a comportat motocicleta sub mine în primii 1000 de kilometri de viață a ei. Cei veniți noi pe canal poate nu s-au uitat la toate videoclipurile și văd decât videoclipul ăsta care îi interesează pe ei. Vor să-și cumpere motocicletă și vor să afle puțin care-i treaba cu rodajul. Ai nimerit unde trebuie. În primii 1000 de kilometri, când cumperi o motocicletă nouă de la 0 la 1000, trebuie să-i faci rodajul. Ce înseamnă rodajul? Primii 1000 de kilometri, când ai cumpărat o motocicletă, foarte important, trebuie să mergi la 3 pe 4 din puterea ei, adică la 3 sferturi din puterea reală a motocicletei, puterea totală. Ce înseamnă asta la motocicleta asta? O Honda CB 125R din anul 2026. 3 sferturi din puterea ei, deci dacă i-am dat și limitarea să vedem și pe vlog, 11.000 de ture. La 11.000 de ture, fix cum intră în zona roșie, mi-o limitează, adică dă puțin în nas, deci trebuie să schimb practic treapta superioară. În rodaj n-ai voie să ajungi cu ea în limitare, nicio treaptă de viteză. În rodaj trebuie să schimbi vitezele la maxim 7.000 de rotații pe minut, 7.000 de ture. Nu te da la motocicletă primii 1000 de kilometri, dacă vrei să te țină mult și bine, mai ales asta va ține 100%, că e Honda, e Honda, cum știe toată lumea, cea mai fiabil, numărul 1 pe fiabilitate în lume este marca Honda pe motociclete și posibil și pe mașini. La mașini așa, la mașini Honda nu știu, că n-am avut, nu mă pricep, dar ar trebui să fie și ele foarte fiabile. Bun, numărul 2. Nu trebuie să mergi cu motocicleta constant. Pentru că de ce? Trebuie să mergi așa, hai să vă demonstrez puțin. A 5-a, da? O lăsăm la 70 câteva secunde, mergem la 75 câteva secunde, adică trebuie să fie un dute vino. Schimb vitezele foarte des, bagi a 4-a, bagi a 5-a. Atenție mare să nu depășiți 7, maxim 8000 de ture dacă ești pe autostradă. Și cât mai rar spre deloc, să nu ajungeți să nu săriți de 7000 de ture, decât în cazuri excepționale, la o mică depășire, câteva secunde, că n-are nimica, nu zice nimeni nimica, n-are nimica, nu ai stricat motocicleta că te-ai dus în 8000-9000 de ture câteva secunde, n-are absolut nimica, dar regula este să eviți chestiile astea și să le faci cât mai puțin spre deloc. Vă zic puțin ce a însemnat pentru mine această motocicletă în primii 1000 de kilometri ca începător pe motocicletă. Vă zic plusuri și minusuri în continuare, în minutele ce urmează. Hai să începem cu dezavantajele, că sunt ele foarte puține, adică pentru mine cel puțin, din punctul meu de vedere, în perspectiva mea, dezavantajele sunt vreo 3 dezavantaje. Dezavantajul numărul 1. Vedeți LCD-ul ăsta, display-ul motocicletei? Se zgârie foarte repede, deci eu am motocicleta de 11 zile, am șters-o de vreo 3 ori cu cârpă și cârpă microfibră, mare atenție, nu ștergeți cu cârpă din aia, ați rupt un tricou și a șters, nu, cârpă de microfibră. Ștergeți, dar mai întâi dați un fus pe cârpă sau pe ecran, cu ce aveți voi 3 de geamuri și ștergeți. Dar cu toate astea, în soare se văd acele zise pânze de păianjen, mici microzgârieturi. Urmează acum să ajung acasă, să-i dau comandă de o folie de sticlă pentru acest display, pentru că vreau să țin motocicleta asta mult și bine. Al doilea dezavantaj, la drum lung
la mers peste 70 de km la oră, te cam bate vântul pe ea în piept și trebuie să stai așa. Asta vă zic din propria mea experiență, da? Din primii ăștia 1000 de kilometri, ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut. Bun, te înfrânează foarte tare și trebuie să stai aplecat ca să-i oferi motocicletei, să fii una cu motocicleta, să-i oferi aerodinamică. Înțelegi? Asta ar fi dezavantajul numărul 2. Dezavantajul numărul 3. Și o să oprim pentru asta. Dezavantajul numărul 3. Această codiță este foarte lungă pentru gusturile mele și urmează să o schimb. În următorii kilometri o să-i pun codiță ca să vină numărul de matriculare, să vină exact sub stop, ca să se vadă mult mai bine, pentru aspect, să aibă un aspect mai pe gustul meu. Poate vă place așa, poate la unii le place, poate la alții nu. Mie personal nu-mi place și voi scăpa de această codiță cât mai curând. Până atunci puteți să-i spuneți motocicleta codiță. Cam astea ar fi 3 dezavantaje. Ne urcăm pe ea și vorbim puțin și de avantaje, care sunt puțin mai multe. Că doar de asta am și cumpărat motocicleta, că înainte să o cumpăr m-am documentat despre motocicletă. Am aflat că Honda, bine, știam așa vag că Honda este foarte fiabilă, e cea mai fiabilă motocicletă din lume. Hai să vedem puțin, să-i dăm puțin, da? Limitare, da? A treia. la oră cu a treia. Bun, avantajul numărul 2. Pleci întotdeauna primul de la semafor. Dacă cei din spatele tău n-au vreun Audi S8 sau vreun Rolls-Royce sau vreun Lamborghini, pleci primul de la semafor. Deci te poți strecura printre mașini să ajungi primul la semafor ca să pleci primul de la semafor. Pentru că îți permiți, adică nu încurci pe nimeni. E cea mai rapidă din gama A1. De asta am și luat-o, chiar dacă e de 125. Poate mulți dintre voi nu știți, care nu ați avut motociclete, nu prea știți cu ce se mănâncă. Dar dacă vă zice cineva, ce motor ai? De 125 cc. Poate să aibă motor de 125 cc cu 10 cai putere, cu 8 cai putere. Și alea sunt mai puturoase, alea prind abia ajung la 90 la oră. Dar asta nu contează capacitatea cilindrică, contează cai putere și kilovații pe care îi dezvoltă motocicleta, știi? Și eu am luat-o pe cea mai puternică din categoria A1, ca să nu încurc pe nimeni, să plec primul de la semafor, să pot să mă strecor, să nu mă înjure nimeni în trafic. Înțelegi? Avantajul numărul 3. Display-ul scrie foarte mare viteza pe care o ai la oră. Nu trebuie să stai, să te chinui, să te chiorăști ca ceasurile acelea mecanice. Știți ce zic? Vedeți exact aici tot ce vă trebuie. Puteți să umblați puțin în setări, vă apare consumul instant, vă apare average consum, vă apar foarte multe chestii. Aveți și un meniu de setări de puteți să schimbați setările astea, adică să vă apară altceva. O lăsăm până mergem, facem vlog până pe la 1000 și ceva. Uite avantajul, da? De a fi motociclist. One more time. Da, uite, trafic, da? Bară la bară. Ne ducem primii la semafori. Nu încurcăm pe nimeni. Doar să nu facă unul stânga pe aici, da? Are treabă. Ați văzut? De asta ți-ai motocicletă. Primul rând senzația, că e o senzație de nedescris. Dacă nu te-ai urcat pe motocicletă niciodată și ești așa pasionat, ia-ți motocicletă, urcă-te pe ea și ai să vezi că e o senzație super tare. Nu se compară cu mașina niciodată. Următorul avantaj, consumul. Hai să vedem puțin, deci 990 de kilometri, da? Hai să vedem puțin câți litri mi-a consumat în acești 990 de kilometri. I-am schimbat și uleiul, deci acum pot să mă dau la ea, am ieșit din rodaj. 25 de litri mi-a consumat în acești 990 de kilometri. Faceți voi un calcul și va rezulta un consum de 2,4 litri la 100 de kilometri. E o motocicletă ușoară, e o motocicletă de 130 de kg la plin, 120 de kg la gol. O motocicletă plină de avantaje, de asta am și cumpărat-o. Eu am fost John the Driver, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la mine. Vedeți aici și primii 1000 de kilometri ai motocicletei. Motocicleta oficial de acum a ieșit din rodaj. Ia să vedem. Oficial poți să te bucuri la maxim de ea, știi?
poți să te bucuri la maxim de ea. Și în sfârșit nu mai sunt înfrânat de acest rodaj, care e o pată pe suflet așa, primii 1000 de kilometri, să nu poți tu să te bucuri de ea, dar trebuie să ai răbdare dacă vrei să te ducă mult și bine. 1001 inaugurați. Asta a fost. Mersi foarte mult de vizualizare. Sper că v-am învățat ceva în acest vlog. Sper că a fost un vlog pe înțelesul tuturor, un vlog informativ. Hai să vedem cât e și cu a patra în limitare. Ia să vedem. km la oră cu a patra în limitare. Vreau să vă mai spun atât. Această motocicletă de departe nu este o motocicletă leneșă, după cum ați văzut.